este vinul? Ispită, savoare, sângele Domnului, leac, speranță sau poate un mod de viață? Vinul este una din primele creații ale umanității, cea mai nobilă și mai enigmatică băutură a omenirii. O sticlă de vin conține mai multă filozofie decât orice altă carte din lume, afirma Louis Pasteur. Cicero spunea despre vin că este o poezie îmbuteliată. Creștinii au sacralizat vinul, asemuindu-l cu sângele Domnului. Călugării din vremuri străvechi cultivau vița de vie, folosind vinul aproape la toate obiceiurile bisericești. Pentru unii licoarea împăraților, pentru alții băutura civilizațiilor. Pentru mulți, vinul este pur și simplu simbol al prieteniei și ospitalității. Ce este Cricova? O simplă hrubă? Un acumulator de experiență? Un promotor de high-tech? Arhivă de istorie și cultură? Legendă? Tradiție vie a neamului? Conform unei legende, cândva, pe când vântul se lupta cu stâncile și apa cu pietrele, iar soarele se scălda în voie în bobițele arămii, pe aceste meleaguri pictate cu multă grijă de mâna lui Dumnezeu, trăia un călugăr care făcea pentru rânduielile bisericești un vin nemaipomenit. Se știe prea bine câți au răvnit de viacuri la aceste locuri de basm. Când au năvălit cu tropitorii, le-au interzis localnicilor să mai cultive vița de vie, amenințându-i cu moartea. Și numai acel călugăr s-a retras într-o chilie săpată în stâncă, continuând să facă în taină vinul său miraculos. Din nefericire, vrăjmașii au aflat despre împotrivirea lui, l-au prins și l-au pedepsit. Această fără de lege i-a făcut pe băștinași să-i păstreze cu sfințenie amintirea. Până și azi îi povestesc despre ecourile care se aud dinspre stâncă, amintind de geamătul călugărului. Nu în zadar, localitatea poartă numele Cricova, ce provine de la slavonul cric, în traducere strigăt. Iar noaptea, când și liniștea țipește până la o nouă întâlnire cu vizitatorii, se poate desluși pe aici-colo o umbră și pașii care lasă urme în praful hrubelor. O fi spiritul călugărului care vine din când în când să se bucure de recunoștința urmașilor. Pe teritoriul actual al Republicii Moldova, situată în sud-estul Europei între râurile Prut și Nistru, în localitatea Năslavcea, a fost descoperită de arheologi o amprentă a frunzei de viță de vie pe o piatră ce datează din secolul III înaintea erei noastre. Începând din mileniul 2 înainte de Hristos, cultura viței de vie și producerea vinurilor au devenit îndeletniciri de bază ale strămoșilor noștri dacii. Această îndeletnicire a continuat să se dezvolte, influențată de coloniștii greci, iar mai apoi de Imperiul Roman. În perioada domnirii lui Ștefan cel Mare s-a înființat postul de paharnic, în a cărui grijă se aflau viile și cramele. Către sfârșitul secolului XIX, vinificația a avut de suferit din cauza epidemiei de filoxera, care a distrus multe podgorii. În 1842 a fost fondată Școala de Horticultură din Basarabia, fiind cel mai vechi atelier de formare a viticultorilor. Către 1914, pe teritoriul Basarabiei se aflau cele mai multe plantații de viță de vie de pe tot teritoriul Imperiului Rus. În perioada interbelică, Moldova era unul din cei mai importanți exportatori de vinuri din regiune. Ulterior, fiind în componența Uniunii Sovietice, RSS moldovenească a fost republica cu cea mai mare producție de vin din întreaga Uniune. Fiecare a doua sticlă de vin și fiecare a treia sticlă de vin spumant erau produse din vinurile sau materia primă din Moldova. Această ramură a industriei se dezvolta intens, apărea în permanență problema păstrării ulterioare a vinurilor în condiții tehnologice acceptabile.
În anul 1947, patriarhul vinificației moldave, Petru Ungureanu, a început să facă în hrubele din Cricova experiențe vizând fabricarea spumantului clasic după metoda champenoise. Având o experiență de peste 65 de ani, combinatul de vinuri Cricova s-a afirmat printr-o tendință de inovație continuă. La moment, utilizează cele mai sofisticate tehnologii din lume în domeniul vinificației, posedă arta de a produce cele mai diverse tipuri de vinuri și satisface cele mai rafinate gusturi și cerințe ale pieței. Cricova este cel mai valoros brand din Moldova, fiind cunoscut departe peste hotarele ei. Este prima și unica întreprindere decorată cu cea mai înaltă distincție de stat, Ordinul Republicii. Prin legea Parlamentului Republicii Moldova, combinatul de vinuri Cricova este declarat Patrimoniu Cultural Național al țării. Cricova este dublu titular al Marelui Premiu pentru merite deosebite în domeniul vitivinicol. În prezent se pregătește dosarul Cricova pentru a fi înaintat spre examinare și inclus în lista Patrimoniului Mondial UNESCO. Cricova nu se mândrește doar cu indici statistici, istorie glorioasă, vinuri de elită și hrubele unice. Cricova este renumită în primul rând datorită potențialului uman. Este reprezentată de o pleiadă de vinificatori și manageri renumiți. Hrubele de la Cricova sunt cu adevărat de neîntrecut în lume. Aici, istoria, arheologia și arta vinificației unite într-un tot întreg dau naștere unui adevărat miracol. Hrubele coboară în adâncimea stâncii până la 100 de metri de la suprafața solului, având o lungime totală de peste 100 de kilometri, formând adevărate labirinturi. Fiind amplasate sub întregul orășel Cricova, ele reprezintă un adevărat oraș subteran al vinului. Dacă mergi pe drumul vinului, partea traseului național al vinului, întâlnești străzi cu denumiri mai puțin obișnuite. Cabernet, Dionis, Fetească, Aligoté, Sauvignon. Fiecarei străzi îi corespunde astfel numele vinului pe care îl păstrează în nișele adiacente. Pentru a nu te rătăci în aceste labirinturi răcoroase ale împărăției vinului, ai nevoie de firul Ariadnei. Da, pe bună dreptate. Aici te întâlnești cu renumita legenda a labirintului lui Minos și contemporaneitatea. Pe colinele mirifice din centrul și sudul Moldovei, scăldate în razele soarelui, unde vița de vie este la ea acasă, în mijloc de toamnă își încep viața vinurile de la Cricova. După transportare, strugurii ajung în sala de prelucrare primară, echipată cu tehnologie performantă. La etapa fermentației alcoolice, care durează 2-3 săptămâni, vinul își capătă farmecul său, gustul, aromele și culoarea. După fermentare, vinul urmează alte procese tehnologice, inclusiv maturarea în recipiente speciale. Ulterior, vinurile sunt îmbuteliate și expuse la vânzare. Vinurile cu calități excepționale se maturează suplimentar în sticle pe o perioadă mai lungă, astfel având statutul de vinuri de colecție. Exclusivitatea combinatului este menținută prin implementarea continuă a tehnologiilor unice, inclusiv cele handmade. La mijlocul iernii, când s-ar părea că vinul de mult se odihnește în butoarele de stejar, muncitorii de la Cricova lucrează de zori prelucrând struguri stocați încă din toamnă. Se efectuează desciorchinarea și zdrobirea manuală. Fermentarea pe boștină are loc în butoaie noi de stejar comandate special în Italia. După fermentare, urmează maturarea, tot în aceste butoaie, obținând la final un nectar cu adevărat divin. Asortimentul companiei se caracterizează prin calitate și diversitate. Astăzi se poate cu siguranță afirma că unul dintre cele mai remarcabile produse oferite de către combinatul de vinuri Cricova este spumantul clasic. Procesul tehnologic care stă în spatele desăvârșirii spumantului după metoda champenoise este un proces complex ce presupune transformarea vinului liniștit în vin efervescent,
prin parcurgerea unor etape tehnologice specifice, cea mai importantă fiind fermentarea secundară în sticlă, care conduc la obținerea unor calități perlante și spumante deosebite, precum și la dezvoltarea unor nuanțe aromatice extraordinar de fine și expresive. Acest proces este posibil doar asigurând niște condiții unice, posibile doar în hrubele fermecătoare ale întreprinderii. Cricova produce de asemenea și vinuri spumante obținute prin metoda Charmat. Aici, fermentarea secundară se produce în recipiente speciale, având o altă durată. Combinatul de vinuri Cricova se află într-un proces continuu de dezvoltare, implementând cele mai performante tehnologii în domeniul producerii vinurilor spumante și liniștite. Împreună cu instituțiile de cercetare și proiectare din Republica Moldova și internaționale, a fost elaborat un proiect complex de retehnologizare și reutilare. Astfel, a fost modernizat întreg ciclul de producere, fiind pusă în funcțiune și o linie ultramodernă universală, care permite îmbutelierea întregii game de produse ale companiei, fiind una din cele mai performante din Europa. În calitate de patrimoniu turistic unic, este mereu deschis și pentru vizitatori. Nestemata Comorii Subterane este Vinoteca Națională, înființată în 1954, care adăpostește o remarcabilă colecție de vinuri cu calități excepționale și istorie neordinară. În ea sunt colectate cele mai bune vinuri create în diferite timpuri și țări. Exemplarele rare dau oenotecii o valoare unică, aceasta reprezentând tezaurul prețios atât al combinatului cât și al Republicii Moldova. Nu întâmplător, circa 20.000 de sticle de vinuri de colecție, ținând cont de valoarea lor unică, nu sunt pasibile vânzării. În cazul dat, patria nu se vinde are o conotație directă. În numeroasele caze se păstrează mărci de vinuri de producție europeană fabricate până la începutul celui de-al doilea război mondial, precum și colecția de vinuri a celor 11 republici din fosta URSS, unde se cultiva vița de vie. Perla din colecția vinurilor prețioase este vinul Ierusalim de Paști, produs într-un singur lot în anul 1902. Prezintă de asemenea interes colecțiile de vinuri private ale marelor personalități. De-a lungul deceniilor, beciurile de la Cricova au atras în labirintul lor mii de vizitatori, devenind loc de pelerinaj al admiratorilor de vinuri din întreaga lume. Un alt miracol al hrubelor de la Cricova este complexul de degustare, ce cuprinde 5 săli mari, spațioase și impunătoare. Vitraliile, tapiseriile, sculpturile în lemn și în piatră vor bucura cu adevărat ochii oaspeților. Combinatul de vinuri Cricova este renumit și prin organizarea mai multor evenimente de amploare. Festivalul Spumantelor Open Air, Târgul Vinului Nou, Mustfest. Programul evenimentelor cuprinde prezentări de vinuri, bucate tradiționale, show-uri gastronomice, concursuri, toate închegate cu muzică și voie bună. Aceste evenimente devin an de an tot mai atractive pentru turiști. Și totuși, ce este vinul? Se pare că răspunsul la veșnica întrebare filozofică ce este vinul și ce este Cricova ar semăna cu răspunsul la altă întrebare, mult mai retorică. Cine suntem și de unde venim? Orice ar însemna, filozofie, zbuciun istoric, esența culturii sau exponent al neamului, Cricova este acea perlă, acea căutare a poporului, acea esență a fiecăruia dintre noi încă în descoperire.